Gata. Dumnezeu și mine m-am găsit la proastul online cu exerciții de matematică. Suntem în 10, da? Da. Da, 2011. Exercițiul 14. Așa. În figura de mai jos, OA congruent cu OB. Deci, o problemă geometrie, da? Da. Tot așa test, da? Nu, tema, problemă la 13. Da? În ipoteză avem ce? OA congruent cu OB. OA congruent cu OB. Și AC congruent cu BD. AC congruent cu BD. AE congruent cu BF. AE congruent cu BF. BF. E și F aparțin lui AB. E și F aparțin lui AB. Da. Ce aparțin lui OA și de lui OB. Ce aparțin lui OA și? Și de aparțin lui OB. OB. Demonstrați că punctul A triunghiul OCD și OF OCD și OF da. Sunt isoscele. OF, da? Da. Isoscele. Deci avem și un... B. DF congruent cu CE. DF congruent. DF. DF, da, congruent cu CE. CE. Da. Și punctul C. Da. AB paralel da. Cu CD. Cu CD. Deci, în ipoteză avem că OA congruent cu OB. Da. Păi avem o figură în parte. Să vedem. Problema 14. Deci că figura de asta. Deci E și F O A și O B figura de mai jos, avem OA congruent cu OB. Așa, asta cât asta. AC congruent cu BD. AC cu BD. Așa. EA cu BF. EA cu BF. Și E și F sunt pe AB. Așa. Ce aparțin lui OA? Ce aparțin lui OA? Deci, da. Colineare. De aparțin lui OB. Da. Așa. Demonstrați că triunghiul OCD, OCD și OEF,
O, E, F. Așa, orice deși o E sunt. Și s-o zice. Da. Bun. Hai mai întâi să vedem exact ce... cum arăta? Deci, demonstrația, da? Da. Cum arătăm că triunghiul OCD, OCD este isoscel? Trebuie să arătăm că ori unghiurile de la bază sunt congruente, ori cele două laturi sunt congruente. Așa. Tu care crezi că va fi ideea? Cele două laturi congruente. Sigur. Pentru că avem că CA este congruent cu AO. CA cu? Nu. CO este format din CA și AO. CO din CA și AO, da. Și știm că CA este congruent, CA este congruent cu DB. Corect. Și AO congruent cu BO, rezultă că triunghiul, că CO este congruent cu DO și rezultă că este triunghi isoscel. Corect. Deci, repede, luăm. În ipoteză avem că CA congruent cu DB, da? Vorbește da. DB. Și AO congruent cu BO. Și AO congruent cu BO. Cu BO. De unde asta? Din ipoteză. Ipoteză. Așa. Și din aceste două rezultate. Da, din jurată, da? Și atunci... CO este cum A. CA plus AO. A. O. Cum egal. Egal. Dar luăm ca mărime. DB. Egal cu DB. Egal cu DB. Plus BO. Plus BO. Și de aici rezultă că triunghiul COD. COD este cu isoscel. Isoscel. Pe de altă parte, trebuie să arătăm că triunghiul OEF, OEF este și el isoscel. Cum crezi să arătăm? OEF isoscel. Ar trebui să arătăm. Trebuie să arătăm că cele două laturi sunt congruente. O cu OEF, da? Da. Putem să luăm spre comparare triunghiurile CEO și DFO. Și DFO. Ce știi despre cele două triunghiuri? Știu că CA este congruent cu DB. CA? Nu, CO congruent cu DO. CO cu DO, da. Mai știu că... Cam atât. A, păi nu. Zi, da, cam zi, atât. Da, cam atât, nu? Da. Deci nu e idee bună. Nu e idee bună. Atunci... Atunci putem să luăm spre comparare triunghiurile EAO da. Și ODF. Și O? B. F. Da. Corect. Păi știm că AO este congruent cu OB. Da. Mai știm că EA este cât BF. E A cât BF, da. Și mai trebuie ceva. Mi-a trebuit ceva. Neapărat. Ce ne trebuie? Obligatoriu. Un unghi. Care unghi? Obligatoriu. E A O. Sigur că da. Și O B F. E A O și O B F. Asta ar trebui să fie congruente. Da. Nu, dar ne trebuie neapărat. Da. De urgență asta. Acum. Dacă ar fi triunghiul, dacă ar fi triunghiul A, păi de ușor, nu, profesor? Cum? Păi știm că triunghiul AOB da. Este isoscel. Știu unghiurile de la interi, unghiurile de la bază sunt congruente. Așa, deci asta de aici și cât asta de aici. Da, și păi din 180 de grade vom scădea unghiurile interioare și va rezulta că EAO este congruent cu OBF. Exact. Pentru că aici este unghia lungit de 180 de grade, da. Nu? Cu schimbia unghiurile astea care împreună fac 180 de grade. Suplimentare. Deci, E, A, O și cu B, O și cu O, B, F sunt congruente pentru că suplimentele lor sunt congruente. Da? Și toată problema. Deci, îi dăm drumul la treabă.
De unde pornim? La congruența triunghiului A, O, B, A, O, B, da. Le zicem. Fiindcă avem OA congruent cu... OA congruent cu OB. Da. De unde asta? Din ipoteză. Da, din ipoteză. Rezultă că triunghiul AB este isoscel. Triunghiul AB isoscel. Și rezultă... Și rezultă că unghiul OAB OAB, da. Congruent cu unghiul. Congruent cu unghiul OBA. Da. Congruent cu OBA. Și de ce sunt astea două congruente? Pentru că sunt este triunghiul isoscel și sunt unghiul de la bază. Și atunci rezultă că și suplimentele lor sunt congruente, da. Adică deci rezultă ce unghiul? EAO. E A. E. Unghiul EAO. Congruent cu unghiul OBF. OBF. Și dacă ele sunt congruente, adăugăm de desubt că ea... Ea congruent cu... ÖBF. Așa, cu BF. OA este cât două. Da. OA. Cât BF, BO. Da. Și atunci rezultă din cele trei că... Că triunghiul A, nu, că E al O. Triunghiul E A O. Congruent cu triunghiul. Congruent cu triunghiul O, B, F. O, B, F. Din triunghiul congruente rezultă că și... Rezultă că și... E-O. E-O este congruent cu O-F. E-O, congruent cu E-O. Congruent cu... E O este congruent cu O F, rezultă că triunghiul E O F este isoscel. Rezultă că triunghiul E O F E O F isoscel. Da? Rezultă că triunghiul E O F isoscel. Cu asta am arătat punctul A. Punctul B. D E, cum zici? D F, parcă zici cu ce e. Da, D F. De F cu ce e? Ce părere ai? De F congruent cu ce pe? Păi da. Ce e? Trebuie să arătăm și asta. Trebuie să arătăm, să luăm spre comparare triunghiurile E cu A. E cu A. Și B, D, F. Și B, D, F. Știu că E A congruent cu B, F. Da. C, A cu B, D. Da. Și mai știu că unghiul C, A, E este cât D, B, F. Din ce motiv? Pentru că este opus la vârf cu unghiul interior. Deci, fiindcă ăsta e congruent cu ăsta, iar ăsta e opus cu ăsta. Cu ăsta înseamnă că și am dus congruent. Deci, îndată am venit de pe la probleme și putem spune că... Deci, pentru punctul următor, pentru a arăta de F congruent cu ce e, fie triunghiul de, da? Da. Fie triunghiul de care? E că A. E că A. Și? Triunghiurile B, D, F. B, D, F. Despre cele două triunghi spunem că A. E A congruent cu că A. E A congruent cu că A. Și nu e A cu că ce vorbesc. E A cu B, F, mă scuzați, e A cu B, F. Așa. Cu B, F. Și C, A cu B, D. C, A. Congruent cu B, B, B. D. Așa. Unghiul C, A, E. Da. C, A, E. Este congruent cu unghiul D, B, F. Cu D, B, F. Da? Și atunci, de aici ce rezultă? Că triunghiurile luate sunt... congruente. Da. Conform și lui, triunghiurile sunt congruente. E ce A, e ce, e ce A. E ce A. A este congruent cu B, D, F. B, D, F. Și rezultă că C, E este că D, B. C e congruent cu... cine cu? Cu D, F. D, F.
Și cu asta am arătat și punctul D. AB. Paralel cu CD. Păi trebuie să găsim un secant pentru cele două și deja știm care este secanta. Secanta poate fi CO. CO, da. Sau DO. Sau DO. Pentru că avem unghiuri congruente. Trebuie să-mi mai arăți congruente din ce motiv? Să-ți fie ori alterne interne, ori alterne externe, ori... Corespondente. Corespondente. Așa. Hai să ne oprim la CO. Da. A. Păi, noi știm că triunghiul ECA ECA este echilateral. Nu, am doar să știu că e echilateral. N-am un unghi și ai ligat, e social cu un unghi și ai ligat, da. Să arăt că, într-un fel, unghiul ECA, e, nu, CAE, este cât ECA. CAE? Este cât ECA. Cât E, C, A. Deci ce A e cu? ECA. E, C, A. Păi nu. Că n-ar fi corespondente. E vârful unghiului de aici. Eu a zice că ăsta de aici... Puteți frângeți ăla că dreapta aia. Așa, da? Nu, în sus. Asta, așa. Da. Eu mă gândesc ca că ce... ar fi unghiul ăla, C, unde este C, cu unghiul A, acolo. Unghiul A de aici? Asta da. De aici cu ăsta? Nu, de deasupra. Acela, cu A, unghiul A. N-am nimic. De unde poți să spui că este congruente? Ai un motiv? Ar fi corespondente. Da. Da. Nu am dintr-un raționament să ies asta. Pot să arăt că sunt alterne interne. Da, adică ăsta semn de întrebare și cu ăsta semn de întrebare, am zis eu. Da, pentru că unghiul OAB OAB este corespondent cu unghiul A, C, D. Cu A, C, D. Da, dar eu nu știu că sunt congruente. Merge foarte bine. Sunt corespondente. Da, nu, păi, ele să fie congruente și fiind în calitate de corespondente, le obligă pe dreptul să fie paralele. Deci trebuie să știi din altă parte că sunt congruente. Înțelegi tu? Deci, dintr-un raționament, altul decât calitatea lor corespondente, că dacă sunt corespondente, nu neapărat sunt și congruente, nu? Ne-am făcut asta. Uite, am două drepte așa. Și unghiul ăsta de aici e corespondent cu ăsta, dar nu sunt congruente. Ca să le obiști să fie paralele. Unghiul de aici, în ce triunghi intră? Triunghiul AOB. Ce fel de triunghi este? Isoscel. Mă uitam la triunghiul mare, da. Cu OD, și mă gândeam că am două triunghi isoscele. Și cu OD și AO. Și, important, că au vârful comun. Adică AOB. Unghiul ăsta intră și în triunghiul A. O. AOB. Și intră și în triunghiul OCD. Da? Fiind în cele două triunghiuri, e clar că avem șanse foarte mari să spunem că cele două unghiuri sunt congruente. De aici și de ăsta de aici sunt congruente, nu? Da. Deci fiindcă același vârf. Adică ele împreună fac 180 grade, da. Nu? Și pe altă cealaltă iară fac împreună 180 grade. Cu același vârf aici. Și atunci e clar că unghiul de aici e congruent cu ăsta și gata să corespunde. Deci le-am obligat să fie paralele, nu? Deci asta ar fi ideea foarte rapidă. Să
Cum gândim, te rog? Plecăm de unde? De la triunghiului, să zicem. Așa. Deci, în triunghiul. A, A, O, A, O, B. Da. Și triunghiul C, O, D. Așa. Isoscele. Da? Isoscele. Da. Știi ce rezultă? Da. Isoscele cu... cu unghiul O comun, da? Cu da. Unghiul O comun. Și de aici rezultă că OAB, unghiul OAB, vorbește, te rog, OAB. Unghiul OAB este congruent cu unghiul OCD. Așa. Unghiul OCD. Și de desubt spunem, pentru... pentru dreptele CD, pentru CD și CD și AB, AB cu secanta CO acolată rezultă că unghiul A este corespondent cu unghiul C. Spune, așa este de unghi. Unghiul O, A, O, A, D, A, O, A, B. O, A, B. Congruent cu O, corespondent. Și congruent cu O, C, D. Și, și, corespondente. Da, congruente, corespondente. Corespondente. Da? Sunt congruente și în calitate de corespondere. Și le obligă atunci pe dreptul acelui care nu ați voie. Ca CD și AB să fie intervenit. CD paralel, paralel cu AB. AB. Deci CD paralel cu AB și terminat cu problema. Iată-ne că am făcut această problemă în totalitate. Da? Deci ea a avut câteva puncte, dar noi am jucat foarte bine aici triunghiul isoscel și am agățat bine problema. Altă problemă? Ce problemă mai ai? Problema 25 și 27. Fie de mijlocul bazei BCA triunghiului isoscel ABC. Nu importează. Mai avem figură ceva? Nu, n-am nicio figură. Deci fie... triunghiul isoscel ABC. Triunghiul isoscel... nu, ABC, hai să spunem ABC, isoscel. Așa. De mijlocul bazei BC. De aparține lui BC, dar nu oricum. BD congruent cu DC. BD congruent cu DC. Așa. Se construiește în exteriorul triunghiului ABC, isoscel. Deci, se construiește în exteriorul triunghiului ABC, triunghiurile isoscele BDE și CDF. BDE și triunghiul BDE și triunghiul CDF. CDF, CDF, da? Da. CDF, isoscele. Dar cum putem să facem? Pentru că ce o e înăuntru triunghiului? Păi, noi avem, hai să vedem figura, ca să încercăm să înțelegi. Cu baza BC, da? Da. Triunghi isoscel cu baza BC. Cum îl construim cel mai bine? Luăm mijlocul. Tot avem nevoie de mijlocul D, de C, iată, să fie isoscel, nu echilateral, da, da, l-am construit. Și acum, BDE, BDE, cu pe latura, deci cu BDE, isoscel, să zicem, da? Da, dar în exterior trebuie. BDE. Luăm mijlocul lui BD și construim un triunghi isoscel. Uite așa. Așa înțeleg eu.
Deci, GDE și CDF. Și CDF, un alt unghi, isoscel, dar nu neapărat congruent cu cel dinainte. Da? GDE și CDF. Până aici, pare că ne-am prins de problemă. Mergem mai departe. Astfel încât. Deci, BE congruent cu ED, congruent cu DF, congruent cu FK. BE cu ED, ED, cu DF și cu FK. Deci, păi înseamnă că sunt congruente. Ele congruente. Noi ne citim problema la capă. Am evitat să le luăm congruente, dar acum am înțeles că chiar trebuie să le luăm congruente. I-am făcut-o pentru a nu intra într-o situație particulară, dar autorul chiar asta îmi cere. Da? Așa îmi cere. Toate cele. Deci B-E. B-E congruent cu E-D. Congruent cu E. B-E cu E-D. Congruent cu D-F. D-F. Congruent cu... Congruent cu F-C. Da, F-C. De e cu e d cu d f cu f c d e m egal cu a e intersectat cu b c a e intersectat cu b c egal mulțimea formată din punctul e. Deci a e e a e intersectat cu a cu e intersectat cu b c. Deci A e intersectat cu B C în punctul M. Și acum vă de cealaltă. A F în B C. A F intersectează în punctul N, nu? Da. N. Deci A e F intersectează cu B C egal punctul N. Arătați că sunt patru puncte, subpuncte. Triunghiul AEF isoscel. AEF, AEF, isoscel. Bine. Bumic. BM cu CN. BM congruent cu CN. CN. Ce? C-E cu B-F. C-E congruent cu B-F. Da. Și D? Și D. B-C paralel cu E-F. Cu E-F. B-C paralel cu E-F. Că era A trebuie să trebuie să unim F. Așa. A, E, F să fie isoscel. Da. Cum facem ca să arătăm isoscel? Ori trebuie să arătăm cum unghiurile la bază sunt congruente. Da. Ori arătăm că A, E, A, congruent cu F, A. E, A, congruent cu F, A. Da. Pe ce te duci tu? Pe laturi. Pe laturi, da? Că ea cu AF. Ea în ce triunghi s-a prins? Ea în triunghiul BEA. Da. Și pe FA în triunghiul CFA. E, ce au cele două triunghiuri? Au BA congruent cu AC. Așa din ipoteză, că trebuie a fost dat isoscel. Fiind isoscel și unghiurile la bază sunt egale, cât asta de aici, cât asta de aici. BE congruent cu CF. Așa, din congruența lor, că le avem aici toate patru congruente, se întrește, da? Cum cu două liniuțe, asta e ca asta. Și acum să mai trebuie obligatoriu unghiul dintre ele, latură.
Latură și unghiul tot ăsta. Păi da, pentru că... Deci tot unghiul acela. Cum putem să prindem tot unghiul ăsta? Cu tot unghiul ăsta. Foarte ușor. Cum? Unghiul B, E, D este isoscel și D, F, C este isoscel. B, E, D, isoscel. Și D, F, C, isoscel. Corect. Și acolo chiar congruent dintre ele. Păi da, pentru că știm că unghiul E, B, D este cât F, C, D. Deci unghiul ăsta de aici va fi din congruența de unghiul ăsta cu ăsta de aici. Și atunci tot verdele se compune din... Din un unghi congruent și altul un congruent. Așa, din unghiurile, hai să denotăm noi cu galben ăsta, galben plus roșu, își face verdele. Și cu un galben cu galben, verde, roșu cu roșu, atunci tot verdele cât tot verde, deci suntem un latru lângă asta, da? Da. Și deci problema merge foarte bine. Redactăm asta? Da. Pătim, repede, demonstrația. Ce spunem? Spunem că începem mai întâi cu triunghiurile, să arătăm că unghiurile sunt congruente. Exact. Spunem că unghiul A, B, C. A, B, A, B, C. Da, triunghiul. Triunghiul A, B, C. Isoscel. Da. Din, de unde asta? Din ipoteză. Uh-huh. Atunci ce unghiul? Deci rezultă că unghiul A, B, C. A, B, C. Congruent cu A, cu B. A, B, C. Congruent cu? A, C, B. A, C, B. Da? A, B, C cu A, C, B. Acum luăm triunghiurile D, E, B. Da, triunghiul. D, E, B. E, B. D, E, B. Și congruent. Congruent cu triunghiul D, F, C. Da, D, F, C. Isoscele, da? Isoscele din ipoteză, da? Din ipoteză asta. Și avem patratele. Rezultă că unghiul E, B, D. Unghiul E, B, D. Este congruent cu F, C, D. Cu unghiul E, cu F, C, D. F, C, D. E, B, D, cu F, C, D. Corect. Și acum... Adunăm A, B, C, congruent cu A, B. A, B, C, cu A, B, deci 1 și 2, din 1 și 2. 1, relația 1 plus relația 2. Ai scris 1. 2, da. Reiesecă tot unghiul ăsta. Nu? De unghiul E, B, A. Da. Sau A, B, E. Hai să zicem A, B, E. E. Congruent cu A, C, F. Cu A, C, F. Și fiind congruente, adăugăm la congruența triunghiurilor că D, E. D. D, E congruent cu CF. D. Nu, e. B, E. B, E, așa. B, E. Congruent cu CF. Cu CF. Și mai avem că D, A, cât A, C. Sau D. A, D, A, B, cu A, C. Așa, A, B. A, B, congruent cu A, C. Cu A, C. Din cele două rezultă că conform cazul latrui latră, da. Rezultă că triunghiurile luate triunghiurile A, B, E, da? Da. A, B, E. E congruent cu triunghiul? Cu triunghiul A, C, F. A, C, F. Și din congruente reiese că? Reiese că unghiul A, E, B. Dacă sunt congruente... Toate celelalte elemente sunt congruente. Toate elemente, da, e.